Dai, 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 da Transformer, dai, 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 da Transformer, Automotive Argelen, la. Optimus, Ie, mă, ficiur, ce tot faci acolo, mă? tai lemne, Bumbi. Tu l-ai dat pentru ce? Că n-avem sobă. Mă, Bumbi, tu din ce crezi, mă, că trăim? Tai lemne să le vând. Ia, no, vezi că suni afară. Ia, Ia, e unul gri și unul mai negru. ia, și ce vor? Nu știu, ori zis să vii la poartă. Apă-i fută-l, mă, Sabine. Băi, ce-i, bă, cu voi aici? Autoboturi, murdaruri. Cine sunteți, mă, voi? Eu sunt Modiortron. Și eu sunt Starscreamtron. E, bine, bine. Și ce tot îndrugați, mă, voi acolo cu pământul și cu nu știu ce? Noi am venituri să luat înapoi pământuri cu energonuri pentru făcut cuburi rezolvaturi. Bă, ăsta e pământul nostru aici. Automoții îs pe pământurile astea de mult. Cum veniți voi, amu, să ne ziceți nouă că ăsta e pământul vostru? Ați bolunzit? Ba nu, este pământuri nostru și aducem dovezuri claruri. Băi, cap de pulă. Voi când ați ajuns aici prima oară, erau deja drumuri făcute sau nu? Igen. No. Și apoi dacă erau deja drumuri, înseamnă că le-au făcut cineva înainte să veniți. Noi am făcuturi la drumuri. Dar la ce vă trebuie vouă drumuri? Că voi zburați. Gata cu discutaturi. Dați pământuri cu energonuri la Decepticonuri! Băi, sus, pula meteagă, țăpă arma pe jos. Dar nu e armă, e tata! Bă, tata tău mică ta cine o fi, țăpă pe jos că trag. Auri, auri, Gata, mere la secție, nu mai vreau să aud aici scandal. Optimus? Doru? Dai, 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 da Transformer, dai, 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 da Transformer, Automotive Argelen, la.